Cum dispoziția? Carivară? Înseamnă că aveți foi la mare, să înțeleg. Și care-i glob vorba unui parlamentar? Bine. Bună ziua, vă zic, mulțumesc pentru că ați dat curs invitației noastre. Cunoașteți câte o perioadă de timp, nimic nu mai înțelege ce se întâmplă la noi. Parcă pornisem pe un drum corect, drum european, dar drumul european a început să devină unul anevoios. Și pentru a-i convinge pe unii că chipurile noi mergem corect, s-a declanșat lupta cu corupția. Vreau să vă spun că pentru mine și pentru colegii mei nu totul este clar și a apărut o întrebare. Ce are loc astăzi? Lupta cu corupția sau cu primarul general Dorin Chirtoacă și cu Partidul Liberal? Ați observat că am avut o pauză. Nu ne-am expus în problema arestării, decât la început, când am spus că sunt dosare politice și rămân pe aceeași poziție. Și conștient am lăsat ca ancheta să-și facă lucru. Să nu spună că facem presiuni ca partid parlamentar, ca nu știu ce, ca nepot sau prieten. Și iată, zilele acestea, procurorul a încheiat, finalizat ancheta și cred că putem liber să ne expunem pe marginea acestei probleme. Ca să nu zică că noi le-am încurcat. Așadar, în decembrie 2014, Consiliul Municipal adoptă o decizie prin care aprobă studiul privind strategie de parcare în municipiul Chișinău, la 2 octombrie. Este formată o comisie în frunte cu viceprimarul Grozavu, câțiva membri din rândul consilierilor, și Direcția Generală Transport, cum se mai numește ea, împreună cu Comisia, au început realiza decizia Consiliului Municipal. Peste un timp, aproape un an, adică mai concret la 25 septembrie 2015, Ofițerul de Urmărire Penală a Centrului Național Anticorupție, locotenent major Mămăligă Dragoș, emite ordonanță de începere a urmăririi penale. Pe motivul că ea și scrie din decizia Consiliului Municipal ce are loc, că este un proiect cu parcările, și pe articolul 328, depășirea de atribuții. De cine? Funcționarilor publici. Adică putem să înțelegem că această ordonanță se referă la toți funcționarii publici din Republica Moldova. Ceea ce înseamnă că toți îi poți asculta, urmări, dar cel mai important că
Nu exista fapta săvârșirii unei legalități, mai bine zis, a infracțiunii. Adică urmărirea penală se începe pe faptele care au avut loc, dar nu care în viitor, precum spun ei, în această ordonanță, că vor aranja licitația. Și arestarea lui Dorin Chirtoacă la 25 mai 2017, prin ordonanță deja a procurorului Dumitru Robu, ia ca bază această ordonanță din 2015, care ea este ilegală, nefondată, neargumentată și fără lipsă de probe și în genere fără fapta incriminat, doar o prevedere la general. Am să ofer cuvântul domnului colegului nostru Ion Casian, întrucât este avocat de o viață, să vorbească anume pe de procedura acestei, emiterea acestei ordonanțe. Poftim, domn Casian, și primul eu voi continua. Da, bună ziua dumneavoastră tuturor. Deci, privitor la această ordonanță de începere a urmăririi penale, eu voi spune un lucru. Deci, ea este, așa se numește, ordonanță de începere a urmăririi penale. Și ofițerul care a pornit urmărirea penală, Mămăligă Dragoș, deci constată. Deci el pornește, emite ordonanța și totodată constată că a fost înregistrat procesul penal. Vă închipuiți dumneavoastră, cum poți pornești urmărirea penală și spui că a fost înregistrat procesul penal? Deci putea să fie înregistrată ori sesizare, ori denunț, ori raport, ori autosesizare, mai știu, plângere, ceea ce este prevăzut de articolul 262, 274 de acordul de procedură penală. Deci, dar de la bun început îi pornit cu stângul, cum spune așa, această ordonanță și ea trezește deodată de la început dubii în legalitatea ei, în conținutul sau prevederea legală de pornire a unui astfel de proces penal. Dar momentul foarte important este că autorul acestei ordonanțe, deci, vorbește despre o presupusă depășire a atribuțiilor. Deci, noi juriștii care lucrăm cu legea, înțelegem că urmărirea penală poate fi pornită în urma comiterii, săvârșirii unei infracțiuni. Cum poți pornești urmărire penală, deci să dezlegi mâinile de a acumula, mai știu acolo, dovezi, probe, de a efectua careva... Nu să te gândești, da, că Vasilic va fura mere, da? Deci chine dosar penal pentru că Vasilic poate va fura mere. Deci e absurd. De nesădită. E absurd cu totul. Plus la aceasta, față de cine? Față de care persoane cu funcții de răspundere, față de care factori de decizie? Deci, iată, al treilea moment care denotă cu prisosință, deci că acest document este ilegal, este lovit de nulitate și sunt lovite de nulitate, practic, toate acțiunile care au fost săvârșite pe acest caz. Din câte cunoaștem, deci acest document a fost contestat de către avocații primarului general. Da. Și până în prezent nu au examinat. Deci a fost contestat, dar până în prezent nu este o hotărâre, nu s-au pronunțat pe marginea acestor contestări. Dar eu vreau încă o dată să precizez, anume caracterul ilegal de pornire a urmăririi penale. Deci, absurd că pornești urmărirea în baza unui proces penal care el nu este, în baza unor fapte care ele nu au fost comis și cine știe vor fi ele sau nu vor fi pe viitor. Deci, și împotriva cui?
Deci, iată, aceste trei momente foarte și foarte importante care denotă de acțiunile ilegale a organului de urmărire penală și ulterior, deci în privința primarului general, domnului Dorin Chirtoacă. Haideți să spunem, cred că așa a fost. Acesta este primul document de urmărire politică a membrilor PILE. Fiindcă această ordonanță, acest dosar permitea să fie ascultați. Toți funcționarii, fiindcă nu-i concretizat XY, deci toți funcționarii primăriei, toți funcționarii de la ministerii, câți persoane publice și de acumulat. Și cu, pe cât eu cunosc, au creat o armată întreagă de ofițeri la CNA pentru urmări. Asculta urmări. Dar, din păcate, toată această acțiune a lor nu le-a dat nimic. Și în aprilie 2017, neavând probe acumulate, cu toată armata asta de ofițeri care zeci de ofițeri urmăreau și ascultau, au hotărât să, fără a invita niciodată, nici pe Gămreschi, nici pe Grozavu, nici pe Pincevski, nici pe alții, nici primarul, au hotărât să fac primele arestări. Și au fost arestat Gămreschi, Pincevski și Grozavu. Și iată, în urma acestor arestări, apar, așa zisele probe, împotriva primarului general Dorin Chirtoacă, făcute prin declarația lui Gămreschi și a lui Grozavu. Să le luăm pe rând. Prima. Declarația lui Gămreschi nu poate fi tratată ca probă, întrucât el este principal învinuit în acest dosar. Întrucarea de licitații, discuții cu Pincevski, toate ei mai bine cunosc decât mine. Și ca să îi dea o probabilitate acestei declarații, s-au aninat de certificat de urbanism. Vă rog, arătați-l pe ecran. Iată, îl vedeți, certificatul de urbanism. Este, da? Certificat de urbanism. Emis la 14 iulie 2016 de către Direcția Arhitectură-Urbanism în urma demersului făcut de Igor Gămreschi, șeful transportului, Direcției Transport Public și Drumuri, cum se numește acolo. Consideră că interesul primarului general în acest contract și chipurile acele procente, 26 împărțite între Gămreschi și primarul general, câte 13, servește dovadă acest certificat de urbanism. Partea a doua, vă rog, dați. După cum observați, acest certificat este semnat de viceprimarul Nistor Grozavu la 27 aprilie 2016, secretarul Consiliului Valeriu Didenco și arhitectul șef interimar al municipiului Chișinău Ion Carpov. E clar? Cine semnează? Și în partea stângă, dacă observați, iată acolo, este o arată acolo, da? Semnătura primarului. Deci, vă rog să-mi spuneți, cine a semnat acest certificat? Aceste trei persoane care le obligă regulamentul? Sau primarul general? Și interesant este că niciunul din aceste trei persoane nu este învinuit în eliberarea certificatului de urbanism decât Dorin Chirtoacă. Poftim, zeci sute de certificate de urbanism cu aceeași semnătură al Dorin Chirtoacă pe margine. Iată, poți să le deschid pe toate. Unde primarul face cunoștință. Și acest lucru s-a întâmplat după ce
Nistor Brăzavu a autorizat construcția cazei locuite în fața ambasadei Franței. Și primarul, fiind primar general responsabil de tot ce se întâmplă în Chișinău și criticat, și întrucât această atribuție era la Gruzia, au hotărât ca toate aceste documente să treacă, să facă cunoștință, să știi ce se întâmplă în Chișinău. Putem noi spune în cazul dat că Dorin Chirtoacă a semnat acest certificat? Poate fi el luat ca probă acest certificat? Sigur că nu. Este o invenție lor. Cu atât mai mult că acest certificat de urbanism a apărut în urma demersului șefului Direcției Transport Public și Drumuri, Igor Gambrieschi, către Grozavu. Domnul Grozavu, ca viceprimar, a pus rezoluție către Direcția Arhitectură Urbanism de pregătirea certificatului. Direcția a pregătit certificatul, l-au semnat toți trei, Grozavu, Didiencu, Carpov, cum am zis, la data de 27 aprilie. Și domnul primar general face cunoștință la 14 iulie, aproape 3 luni de zile, pentru că multe documente stau pe masă la semnat. Este, nici nu știu cum să spun, eu am lucrat și pe timpul Unii Sovietice, când era un stat totalitar. Strigător la cer. Și în perioada aceea judecător am fost în perioada democratică. Și așa ceva n-am întâlnit. Să spună că interesul primarului general în acest contract este semnarea certificatului. Următoarea probă, fotografie. În 2014, în Germania, domn primar fiind în vizită colegii săi de la primărie în Germania și cu Gambrieschi și cu alții, au intrat că în Germania locuiește sora dumnealui. Și aceste 26% firma asta a pusă, Gambrieschi a pus-o pe nepotul său care locuiește în Germania, fișorul surorii. Și aici au găsit o fotografie unii domn primar, ține-o Motan, Șuric, Motanul Șura, îl ține în brață și totodată și nepotul ăsta are o fotografie cu Motanul în brață. Adică Motanul este probă. Motanul Șura îl aduc ca probă în comiterea infracțiunii de către primarul general Dorin Chirtoacă. Nu, mă scuzați, vă rog, și ultima întrebare. Păi dacă Dorin Chirtoacă a împărțit cu Gambrieschi aceste 26%, de ce ar pune pe Motanul Șura 13%, dar nu ar pune pe Motanul... pe un nepot de său, pe un verișor de său. Ridicol de n-are margine. Următoarea probă adusă de către procuror. Că mi-e rușine că avem astfel de procurori și ne luptăm cu reforma procuraturii. Iată unde am ajuns cu reformarea procuraturii. Că acei mai cu experiență care știu că la comandă îi pot băga în beleli sau da deoparte și au venit tinerii care, pentru mulțumire, care au loc de funcție sau în ceva acolo, îndeplinesc tot ce le spune. Declarația lui Grozavu că Grozavu i-a dat comandă, în primar general i-a dat comandă lui Grozavu, semneze proiectul contractului. Și apropo, și declarația lui Grozavu și a lui Gambrieschi sunt făcute după ce au fost arestați. Nu din 2015, de când au deschis dosarul, până în 2017, fiind la libertate. Bănuiesc sub presiuni. Că ca să-i deschizi dosar penal unui funcționar care semnează mii de documente, mai ales construcții, cu drumuri, cu chestii, foarte ușor. Nu știu le-au găsit și cum s-a întâmplat acolo. Dar cert este că Grozav face declarații că domnul primar general a zis să semneze proiectul contractul. Primul rând, domnul Grozavă era președintele comisiei împuternicit de Consiliul Municipal. Nu de primar general, dar de Consiliul Municipal. Și el răspundea în fața Consiliului și era obligat să semneze acest proiect de contract
hotărârea de guvern numărul 476, care face diferențiere ce înseamnă proiect de contract și ce înseamnă contract. Punctul 116. Proiectul contractului de parteneriat public-privat în formă negociată urmează a fi semnat de partenerul public. Partenerul public a dat primăria, dar Grozavul fiind președintele comisiei. De ce? Dar nu poți să prezinți Consiliul Municipal un document nesemnat pentru aprobare fără ca cineva să poată răspunde că anume acest proiect este conținutul care trebuie aprobat de Consiliu. Și de ce hotărârea de guvern care a aprobat regulamentul privind procedurile standard și condițiile generale de selectare a partenerului privat spune că proiectul se semnează. Dar legea numărul 79 privind la parteneriat public-privat deja vorbește de semnarea contractului. Adică după ce aprobă Consiliul contractul, semnează aprobă, conținut contractul, semnează contractul și el devine contract. Deci lucruri diferite, proiect și contract. Pentru ce trebuia primarul general să dea dispoziție lui Grozavu să semneze proiectul contractului, dacă el este obligat prin hotărârea guvernului 476? Spuneți-mi, vă rog. Și neavând nicio treabă cu acest proiect, fiindcă e decizia Consiliului Municipal Chișinău. Mai mult ca atât, din prima zi și până la ultima zi, în cadrul acestei comisii, a fost prezent reprezentantul Agenției Proprietății Publice, care urmărea respectarea legii, decizii Consiliului Municipal Chișinău și a hotărârii Guvernului. Și la o interpelare, la o adresare din partea firmei IEM Park, Lane System, nu mai știu că în germană aici îmi pare că e scris. Participantul la concurs care a câștigat, fiindcă stărăgăna Consiliul nu vrea să aprobe contractul și ăștia scriau scrisori și în judecată, dar știți că a fost proces. Și această agenție a proprietății publice le dă răspuns acestei firme care a câștigat contractul. Citesc sfârșitul. Reșind din cele relatate, coinchidem că întrucât potrivit legii numărul 179 din 2008, în cazul proiectelor parcărilor publice și private implementate de autoritățile publice locale, dreptul de a semna contractele PPP este atribuit primarului. Semnarea contractului PPP de către Primăria Municipiului Chișinău cu partenerul privat IME Pacle și Sistem, asimilat potrivit legii actului administrativ, a fost efectuată conform cadrului legal din domeniul partenerului public-privat. Adică, foarte legal a semnat domnul Grozavu acest proiect. Unde e vina primarul general aici și unde e interesul lui că e cointeresat în acest contract? Mai mult ca atât, avem decizia Curții de Apel Chișinău, care a examinat plângerea lui Dorin Chertoac și avocaților și ține de arestarea lui pentru 30 de zile. Fiți atent, e vorba de probe. Adică toate acestea care v-am spus eu că le iau ca probe, ele sunt probe zero și confirmate prin decizia colegiului Cursul de Apel, Colegiul Penal. Citez. Astfel, instanța de recurs constată prezența unui caz care duce, deschide foaia aceasta, care duce la necesitatea deținerii în arest la domiciliul lui Chertoacă Dorin, reieșind din complexitatea cauzei penale și gravitatea infracțiunii, vinuitul fiind acuzat de săvârșire unei infracțiuni grave cu intenție exercitarea unei funcții de demnitate publică. Din faptul că urmărirea penală este la etapă incipientă, urmând ca organul de urmărire penală să efectueze toate acțiunile urmăririi penale în vederea acumulării probelor.
Nu probe și arestare, dar arestare și apoi probe. Și nouă ni se spune că e lupta cu corupția și că Ghimpu nu are dreptate, că e dosar politic și într-un caz și în altul. Mai mult ca atât. Înlăturarea avocaților. Încă o probă, în plus, dosar politic. Înlăturarea avocaților este cea mai gravă încălcare garantată de Constituție și de Convenția Europeană. Dreptul la apărare. De ce credeți că procurorul a înlăturat avocații? Pentru că a înțeles că avocații nu îi vor permite să falsifice în continuare probele și dosarul în învinuirea primarului general Dorin Chirtoacă. Și a emis o ordonanță care încă o scris că nu se pune atacului. Apărătorul la lege învinuitul, bănuitul, dar nu procurorul. Și cod de procedură penală reglementează clar când și în ce situații poate să fie schimbat înlăturat avocatul. Și motivul a fost că avocații tergiversează examinarea cauzei. Două zile. Avocații au zeci de dosare. Cod de procedură penală stabilește mecanismul de invitație a bănuitului de citare și a avocaților. Pentru că nu poți am seara să mă suni pe mine sau să-mi dai un mesaj și să-mi spui că mâine la ora 9 trebuie să fii la procuratură. Că eu la ora 9 am dosar în altă parte, mai am clienți. Și iată, pentru faptul că atunci două zile avocații au avut alte dosare, o lună și ceva, procurorul nu a audiat Dorin Chirtoacă. Deci cine e vinovat în cazul dat de tărăgânare, de tergiversare? Procurorul sau avocații? Prin avocații două zile, dar procurorul o lună de zile, de la 31 mai. Încă mai mult de o lună de zile. Și până în prezent. Și procurorii ierarhii superiori au respins. Ca și cu anularea ordonanței din 2015 emisă ilegal. Domnul Casian, dacă de procedură aici la da, eu susțin într-o tot ceea ce a spus înlăturarea avocaților. Președinte Mihai Ghimpo și eu tot la fel consider că atât dosarul lui Dorin Chirtoacă cât și procedeile aplicate față de el poartă adâncă conotații politice. Într-adevăr, atât Convenția Europeană, Declarația Universală, cât și Constituția Republicii Moldova, dacă observați, în compartimentul, deci când, în Constituție, primul la ce se începe la drepturile omului. Și după aceea merge statul, autoritățile și așa mai departe. Și primul este dreptul omului. Și unul din drepturile fundamentale este dreptul la apărare. Și pasul sau acțiunea care a făcut-o procurorii inventând, fiindcă, iată, eu vă dau aici, este articolul 75 din Codul de Procedură Penală, sunt vreo 12 motive când avocatul poate fi înlăturat din proces. Nici unul din cele de care au menționat procurorii în ordonanță din înlăturarea a avocaților Iovu Tatiana și Gheorghe Mali, nici unul nu este prezent, nu persistă, deci nu este în corespundere cu prevederile articolului 75 din 72 din Codul de Procedură Penală. Deci este un motiv inventat, este un abuz, este sfidător ceea ce am făcut. Dacă vă închipuiți, lumea se cunoaște. Dacă te comporți așa
cu o persoană cu înaltă funcție și cu înaltă autoritate care o are în societate și în stat, primarul general al municipiului Chișinău, te comporți așa, atunci cum se comportă ei cu ceilalți? Iată, eu îmi pun întrebarea și atunci lasă să-și dea lumea răspuns la aceasta. Dacă avocatul spune, el poate fi la medic programat pe mâine, azi îi face telefon la orele 5 seara, avocatul îi spune că mâine dimineață avem măsuri de urmărire penală de urgență. Domnule procuror, care sunt, în primul rând, măsurile cele de urgență? Nu este arest, nu este percheziții de noapte, nu este de ce prevede codul de procedură penală. Niciuna. Audierea persoanei sau confruntarea să nu este măsură de urgență. Și plus la ce, deci avocatul tot are, cum a menționat domnul președinte Ghimbu, are mai multe dosare. Poate să aibă, eu spun, la medic poți fi programat. Și nu poți. Și acesta ce este? Temei de a înlătura cu atât mai mult. Deci, articolul 72 prevede doar atunci că poate fi înlăturat de procuror sau de instanță avocatul care acordă asistență juridică gratuită de stat. Avocații lui Dorin Chetoacă sunt avocați angajați de el. Și aici sunt relații contractuale. Nu poți să implici în niște relații contractuale să anulezi contractul de asistență juridică care o are persoana cu avocatul său. Deci nu este aici nici nu poate fi deci înlăturat pe acest teme. Și atunci poate fi atunci când acordă asistență gratuită juridică gratuită de stat numai la cererea persoanei care este apărată. Deci cererea bănuitului, învinuitului. Deci nu a fost o astfel de cerere. Domnul primar general până în prezent insistă că dați-mi să fie prezent să mă apere avocații care i-am ales. Și avocații se prezintă, iată că vorbeam de tergiversare, avocații se prezintă, vedeți, la urmărire penală, procurorul refuză. În instanța de judecată, instanța îi admite, procurorul refuză. Asta ce, cum se numește? Nu este o ambiție sau așa, da din pejet sau să arăți locul? Eu sunt procuror și eu hotărăsc. Eu decid, voi sunteți nu știu ce acolo. Deci, desigur că este o ilegalitate, este sfidător și vreau să spun că Moldova de multe ori a fost condamnată la CEDO și va fi condamnată și pentru aceasta. Va fi condamnată și atunci ne punem întrebarea din buzunarul cui? Fiindcă plătește statul în situația aceasta, din, să zicem, satisfăcând niște ambiții a cuiva. Mulțumesc. Și încă o dovadă în plus că este un dosar politic și lupta cu primarul general și cu Partidul Liberal, faptul că cei responsabili de acest proiect, parcările Grozavu și Gamleschi, sunt la libertate, la Dorin Chirtoacă arestat la domiciliu. Este clar, cred că pentru multă lume, dacă nu pentru toți, că scopul a fost de a-l aresta ca să pună mâna primăriei. Că ați văzut că unii proiecte deja vin din partea altcuiva, cu gunoi și echipul e rezolvat, ca să revenim și la problema asta, însă să nu cumpărim de presă și cu altele. Cum cei responsabili care au pregătit toate hârtiile, care le-au examinat ca președinte a comisiei, care le-a pregătit, cum spuneam, ca șeful direcției transport, să fie la libertate, dar primarul care absolut nu a avut nicio treabă, doar numai în urma declarațiilor lor, este arestat la domiciliu. Este clar că aici e acțiune politică pentru a prelua primăria, fiindcă unora nu le-a reușit să rezolve problemele lor timp de 10 ani cât a fost Dorin Chirtoacă primar general. Doi ani de zile n-au nevoie de arestări. Dosarul a stat pe poliție mort. Deci din 2015, abia acum în 2017, hotărât să aresteze pe Grozavu, Gamleschi și Pincevski. Având deja imprimate, după cât i-am auzit eu, discuții între Pincevski și Gamleschi.
înseamnă că le trebuia Dorin Chertoacă. Și din lipsa de probe, fiindcă, cum am spus, o armată de ofițeri au urmărit, au ascultat, n-au găsit nimic, și atunci i-au închis pe ăștia doi, li s-a pus ceva pe masă, sau li s-a spus, și atunci au apărut declarația de învinuire a primarului general. Și ei au fost eliberați, și unul zboară cu avionul, altul cu tractorul, și Dorin Chirtoacă trebuie să stea în arest la domiciliu, nefiind absolut vinovat în această problemă. Eu sper totuși că noi suntem un stat drept și democratic și a treia putere în stat este puterea judecătorească și nu puterea procuraturii și judecătorii vor face dreptate în acest dosar. Că dacă continuăm așa, înseamnă că trăim în perioada sovietică când în stat hotărea comitet central și procuratura, toate problemele, și libertatea, și mâncarea, și odihna, și studiile, și limba, și tot ce aici este. Mulțumesc întrebări. Dar la comanda cui credeți că a fost intentat acest dosar penal? Nu, în genere vreau să vă spun că de când există Republica Moldova, indiferent socialistă sau independentă, niciodată nu au fost arestat oameni politici fără acceptul sau comanda celor care dețin puterea. Și timpul râsâmă cu trei comitet central pe care să-l arestez președinte de colhoz, director și acum tot. Eu am vorbit la început, vă amintiți că am vorbit, că voi face o anchetă, eu analizez, am niște bănuieli, măi continuu să analizez, la etapa actuală sunt trei persoane. Și argumentele sunt următoare. Vă amintiți că după alegerile din toamnă prezidențiale, domnul Șolaru m-a învinuit că eu trebuie să plec din președinte partid și să vină el președinte, că eu am luat procent bun. Atunci domnul Șolaru spunea că dacă îi suna pe a noștri, chiar și mesajul unii le-au imprimat, că dacă eu nu o să accept lucrul ăsta, înseamnă că în februarie-martie, adică anul viitor, anul ăsta, o să fie arestați Chirinciuc, Dorin și după cum vedeți cum s-a întâmplat. Socialiștii Dodon, 2 ani de zile, s-au unit în Consiliul Municipal Chișinău cu PPM-ul, Leancă, și jos Dorin Chirtoacă, corupții, încurcau la ședințele Consiliului, vineau și îi prezentau, vă amintesc, tot felul de prostii, cadouri de lor inventate și la ședințele primăriei. Deci a fost o politică pregătită, într-adevăr, de denigrarea numelui Dorin Chirtoacă și inclusiv asta se reflectă și asupra partidului și a domnului Iurie Chirinciuc, că de ministru, că apropo, noi Ministerul Transportului l-am luat pe burt, de la PD. Calea ferat, fără salarii, 4 luni, Air Moldova cu minusuri și alte întreprinderi și când a ridicat. Dar despre asta o să vorbim cu altă ocazie. Și eu consider în situația respectivă 3 persoane implicate. Șalaru, Dodon și Plăhăniuc. Și acum, când au văzut că nu le reușesc să preia partidul, fiindcă Republica Moldova, nu știu de alt celălalt, dar sigur, 100% și colegii mei pot confirma, Partidul Liberal n-a fost condus și va fi condus de nimeni. Și vreau să-l conduc. Și atunci eu, când au înțeles că nu pot prelua pre partidul, au hotărât să preia electoratul. Și se formează, vezi, partidul, și se unesc, 1, 2, 3, 4, toți împotriva Partidului Liberal, ca și în perioada 2013. Vă amintiți? Când au ieșit 7 deputați, viceministri, 2 viceministri, tot că ghimpui rău și tot așa. Și cum nu le-a mers, atunci nici acum. Eu v-am spus, indiferent unde fi eu, în pușcării la libertate, eu voi lupta pentru idealurile pe care am luptat. Și apropo, ca să știți, la început să auzea că împachetat trebuie să fiu eu. Credeau că 26% sunt ale mele. Nu și închipuiau cum așa un contract poate să treacă plângă președintele partidului ei. Și erau convinși că eu și așa și mi se transmitea că degrabă să fie împachetat Ghimpu. S-au convins că Ghimpu nu se ocupă cu mită, corupție și nu interesează contractele. Eu am afacerile mele care le-am legale și mai departe. Și de aici au fost arestările ca să ajungă. Subiectul ăsta încă rămâne în vigoare, o să vorbim mult la subiectul ăsta. Am ce spune. Acum este vorba despre faptul că Dorin Chirtoacă, care
făcut mult, eu consider, pentru Republică, fiind capitala este cetatea, este lumina statului, și în plan material, și în plan politic și financiar. Dorin Chirtoacă, care a contribuit ca să avem AE1, AE2, AE3, inclusiv și actuala puterii, că dacă nu era noi, de Dorin Chirtoacă, în 2007, eu câștiga primăria, nu era, cum am spus, AE1, AE2 și AE3, și nici cum noi, în ianuarie anul trecut, dacă nu participam la această coaliție, nu era astăzi puterea asta care ne strângulează și ne-a apucat pe noi, cred că noi trebuie să stăm drepți în fața lui Hitler sau lui Napoleon. Suferă zadar. Și îmi pare rău că cetățenii s-au dat prinși ca și în anii deportărilor. Când câteva luni de zile sau săptămâni pregăteau dușmanul satului pe Badea Ion, țaca Ioana, și pe urmă îi luau în vagon și duceau în Siberia. Și toată lumea credea că, într-adevăr, sunt dușmani satului. Așa și acum. 2 ani de zile au strigat Dorin Chirtoacă corupt, Dorin Chirtoacă așa, Dorin Chirtoacă așa. Eu motivul știu, eu am să vă spun mai târziu de ce au făcut lucrul ăsta, că sunt mai multe lucruri, nu doar probleme politice, sunt și de altă natură, dar despre asta cu alte ocazii, alte întrebări. Noi, din păcate, nu avem bâta procurorului, ca să acționăm și noi cu alt procuror. Noi nu ne rămâne decât pe calea legală. Vedem prima instanță, a doua, a treia, dar poate inginerii își vor da seama și eu le dau un sfat să se oprească, să recunoască că au greșit, fie în executarea comenzii, fie în comandă, pentru că lucrurile nu sunt veșnici, puterea nu apărsă niciodată nimănui veșnic. Comuniștii câți ani au avut putere totalitară? Voronii câți ani au avut 70 de mandate și putere 8 ani zile? Și toți se îmblau prin jurul Voronii ca prin jurul Putinaz. Da? Dar acum Voronin. Ne-am vrea să trăiesc bine cu unii care îmblau prin jurul lui. Totul se schimbă, nimic nu este veșnic. Eu nu vreau să trăim după vrerea cuiva. Adică nici n-ai deschis gura el, dar tu trebuie să spui da. Și aici e problema cheie. Cineva a crezut că dacă o deschid gura, eu nici n-am să aud. Și o spun și am spun da. Și am stau drept. Niciodată n-am stat aplicat. Și am spus întotdeauna ce am considerat că trebuie să spun. Și cum eu consider. Și cum văd lucrurile. Și dacă nu mă credeți, încă o dată urmăriți lupta cu Partidul Liberal în genere din 2005, de când am schimbat denumirea din Partidul Reformei în Partidul Liberal. Și ăla se laudă că fondator, că el partidul. Și ăla mi-a dat doar ștampila, încă o dată amintesc. Ștampila am luat de la Șalaru și atât. Partidul eu l-am format, nu Șalaru. Și dacă vă amintiți atunci când a fost arestat Dorin Chirtoacă, Șalaru a zis, trebuie arestat Ghimpu. Dar într-o discuție cu un om, când vorbeam de vânzarea acestor rachete, care banii au venit, dar rachetele nu s-au vândut și e o problemă acolo, e o problemă penală. Și îmi zice, păi trebuie să-l arestăm. Eu zic, nu, eu nu accept, fiindcă am botezat copiii și nu, asta nu e calea pe care eu lupt. Dar și la rău inversul, că Ghim trebuie arestat. Ia că poftim și diferența. Din păcate, așa e unii oameni când le dai mâna și îi scoți din noroi sau din umbră, de undeva, uitați de soare și de lună și de oameni și de tot și pe urmă le spari că ei gata, ei sunt puterea și ei trebuie să decidă totul. Toate astea sunt temporare. Eu le vreau să vă întreb dacă ați citit proiectul de lege referitor la modificarea codului electoral referitor la votul mixt și dacă credeți că au fost impuse toate recomandările Comisiei de la Veneția? N-am citit și nici n-am avut timp, că am înțeles că abia chiar dacă abia azi dimineața a fost dat publicității
Da? Când să-l citesc eu? Doi. Dar Partidul Liberal va susține votul mixt sau nu? Cel mai probabil că mâine o să fie supus votul electoratului. Noi putem să ținem votul mixt numai în cadrul României Mari. Deci nu veți... Facem o excepție. Numai în cadrul României Mari putem să ținem votul mixt. Noi am spus la bun început că nu susținem și am adus argumente de constituționalitate. Și avem probleme ce țin de constituirea circumscripțiilor, respectarea Constituției, drepturile și libertățile fundamentale ale omului în a fi ales și a alege. Doi, eu cunosc foarte bine aviz comis la Veneția, cunosc foarte bine poziția a trei instituții europene, Parlamentul European, Consiliul European și Comisia Europeană, unde este scris negru pe alb că trebuie îndeplinit aviz comis la Veneția. Unul din principalele puncte ale comis la Veneția este cum se numește? Abținerea de la... Nu abținerea. Cu toate partide și toate de civil. Consens larg. Și problema de Constituție. Cât am fost la guvernare, s-a votat niște lucruri care nu contraveneau acordul de asociere, caietul de sarcini, înțelegerile noastre cu partenerii. Peleu și eu aveam grijă ca să nu mai pierdem încrederea pe care am pierdut-o în 2013 după furtul miliardului. Acum lucrurile stau altfel. Noi nu mai suntem la guvernare, cei care își asumă ce îți poartă răspundere. Păcat este că foștii deputați apele de meului, care din cauza lor, din tăcerea lor s-a furat miliardul și ne-a făcut de rușine și am compromis partidele pro-europene, am din nou contribuit la niște lucruri nu prea bune pentru Republica Moldova. Dar asta să rămână pe conștiința lor. Da, mă, nu mai tu pui întrebări. Nu stai o clipă, stai. În primul, stai un clip, nu iau de ai trei domnișoare alături, mă dă voi la femei, și cu discriminarea asta. De, de unde ești? De la TV8. De unde? TV8. Da. Ceva? TV8? Bă? Poftim întrebare. Ați vrut să puneți. Sunt preconizate, nu este preconizat probabil. Votul și protestele la noi sunt libere, dacă au loc în favoarea cetățenilor, interesul lor. Noi astăzi, în partea a doua zile, avem ședința fracțiunii și vom examina și această problemă. Cum vom vota și care va fi atitudinea noastră. E clar că nu vom vota, dar atitudinea pe lei față de această problemă. Dacă lumea vrea să vină, să vină, dar... Să nu vină să ducă acasă cu buza înflată. Asta îmi doresc. Din păcate, cam așa e la noi. Oamenii tot cred și cred în cineva și pe urmă se trezesc că nici bortă la covric nu a mai rămas. Nu mai vorbim de covric. Domnul Ghiu, vreau să vă întreb despre ce Montan Șura. Chiar nu a fost o glumă, chiar procurorii utilizează ca dovadă... O fotografie. Niște poze cu... Da, niște poze, da, niște poze. Mai clar, de fapt. Deci, utilizează această... Deci, Motanul ăsta e a familiei surorii lui Gamreschi. Sora lui Gamreschi are un băiat, nu știu cum îl cheamă, și firma care a deschis-o Gamreschi în Cipru și a luat 25-26% sunt împreună cu Pincevski, cum s-a înțeles acolo, e pusă pe numele acestui băiat, care are Motanul Șura, oricum am zis eu că îl cheamă. Șuric, Muric. Și... Eu de această fotografie știu încă de mult când spunea că probe sunt certificatul și poza. Asta nu poate. Ei, mă gândeam și eu, mai zic, ce poză, ce au găsit, poate fotografiat, când se dă, când se ia, dacă încolo în poză e Motanul. Deci reiesă că Motanul va fi martor
care v-a dat depoziție la judecată, că Dorin Chertoacă s-o înțeles cu stăpână lui, sunt parte 26% din 13-13. Așa este, ce să fac? Mulțumesc, o zi bună. Aveți grijă de motani. Dar eu nici n-am plecat. Nu am motive. Nu știu, și azi vedeți că în loc să fiu... Am motive obiective, dar sincer să vă spun, un alt motiv este că mi-am amintit de vorba mamei. Moldovenii nu merită lupta voastră, încă treaba de gică, Dumnezeu să-l ierte. Nu, Doamne ferește, no. Din contra, am de gând să merg la Not, la Pincevski, la bazin acolo, să fac sport și până nu dobor tot microbul ăsta de la noi aici, care încurcă cetățenilor să trăiască și vor să fie dirijați și manipulați de cineva, nu mă las. Nu. Asta nu am spus și repet încă, nu e lupta mea, asta e lupta generației. A multor generații pentru a trăi în țara ta liber și prosper. Și eu lupta asta nu o cedez. Așa că și colegii, după cum vedeți, suntem toți împreună, au încercat și acum să nu credeți, tot încearcă să rupă de aici, de acolo, mai deschid dosare penale, mai sperie pe primari, pe unii pe alții. Okay. Fratele meu a stat 6 ani și a venit și a continuat lupta. Și eu. Domnul Chertoacă simte bine. Se odihnește, știi că cât are de muncit și de luptat înainte. Și speră că totuși noi vom avea justiție. N-am vrut să vă spun, am vrut să vă zic pe altă dată, că prea mult subiecte vă dau eu. Studiind dosarele lui primarul general Dorin Chertoacă și a ministrului Iuriu Chirinciuc, da? Documentele, că e profesia mea, eu pricep în treaba asta, nu? Iată și cu domnul Casian și cu alți colegi avocați. Mă tem că într-o bună zi am să ajung la concluzia că și acelalte cam tot așa au fost făcute. Dar despre asta cu altă ocazie să vorbim. Justiție selectivă și părtinitoare n-are treabă cu statul drept și democratic. E departe de acest stat. O zi bună!